În care vrem să ajungem de la un punct A, să spunem așa, care este cotat, nu știu să zicem, cu 3, la un punct B care este cotat cu 6. Acum mă gândesc la varianta de notare până la 10, cu care suntem noi obișnuiți, să spunem așa. În cazul în care, în momentul în care vrem să facem lucrul acesta, cu toții știm că trebuie să facem ceva pentru lucrul ăsta, trebuie să învățăm. Da? La fel era și la școală, în cazul în care voiai o notă mai mare, da? Trebuia să faci ceva în plus, trebuia să știi mai mult, trebuia să fii mai atent la ore, trebuia să te implici ceva mai mult, în primul și în primul rând, da? Însă, de foarte multe ori, noi ca și oameni, credem că ne băgăm foarte repede în minte că putem mai mult, că știm mai mult, că există un potențial ceva mai mare, ca să zic așa, și foarte, foarte rapid reacționăm cerând ceea ce între ghilimele ni se cuvine. Ei bine, acest ni se cuvine, dacă am învățat ceva mai mult, ne-am dat seama că vine din investit, din implicare, da? În mai mult timp. La fel cum poate ați văzut aici o diferență foarte mare, da? Între cum arăta peisajul mai devreme și cum arată în momentul de față în jurul meu. Da? Și sunt foarte apropiate, unul lângă celălalt. Sunt într-un weekend la mare și am văzut o plajă amenajată, să spunem așa, de 4 stele și o plajă din coace, trecem înspre o plajă mai puțin amenajată. Asta nu înseamnă că nu există și aici potențial, asta nu înseamnă că nu se pot face lucruri și aici, ci doar că trebuie ceva mai mult investit. Timp, bani și așa mai departe. Am cazul unor prieteni, mă gândesc la ei și îmi dau seama că ei împreună, având o afacere, mă refer în momentul de față, ar putea să facă ceva mai mult mai mult decât ceea ce fac acum. Însă fiecare, în stilul lui propriu, are limitările cu care în momentul de față este obișnuit. Fiecare în parte este obișnuit cu câte o limitare. Ei bine, aceste limitări la care mă refer eu ajung atât de bine încrustate în scoarța cerebrală, încât foarte greu renunț la ele și mai mult decât atât ajungi în anumite momente în care consideri că de fapt sunt parte din tine și te reprezintă, dar nu e neapărat chiar așa, mai ales în momentul în care vrei să ajungi undeva mai departe. Nu trebuie totul privit ca o jucărie, nu trebuie să te gândești că dacă ți iei o jucărie ceva mai nouă, dacă o lăcuiești puțin, o lustruiești, asta înseamnă că jucăria respectivă nu va mai avea aceleași părți bune, aceleași emoții care de fapt le-ai găsit și le-ai avut la jucăria cu care deja trăisei un număr consistent de emoții anterior și bineînțeles, funcționând într-un stil complet automat, ajungem să reacționăm foarte, foarte dur la o schimbare. În cazul de față, ajungând să fim foarte supărați că nu putem primi un 6 cu aceleași cunoștințe și cu aceeași implicare cu care am primit 3-uri de care vă spuneam eu mai devreme. Ei bine, sunt oameni care își dau seama și sunt pregătiți să facă un salt, să sară pe aici pe acolo. De fapt, eu cred că mai toată lumea este pregătită. Singura problemă e că nu sunt toți
nu știu cum să spun eu, îndeajuns de motivat să facă lucrul acesta. Da? Nu neapărat îndeajuns de pregătiți, ci îndeajuns de motivație. Iar motivația aceasta apare în diferite forme. La bază facem ceva pentru a ne crea plăcere sau pentru a nu ne crea durere sau a evita durerea. Da? Asta e varianta basics, foarte, foarte simplu, dar fiecare în parte putem să ne gândim de ce facem ceea ce facem și care sunt motivele. Aveam un vlog anterior în care începusem să vorbesc puțin despre motive, despre motivație și n-am mai ajuns să-l detaliez, ca să zic așa. Ei bine, motivele pot fi multiple, dar doar încercând puțin să ne înțelegem, citindu-ne în interior, deschizându-ne ca o carte, scriind despre asta, eu asta v-aș recomanda, scriind, pentru că de obicei ne vine greu să vorbim sau poate nu reușim să găsim prietenii ăia atât de apropiați în care să avem încredere. Scriind e cea mai bună variantă, pentru că atunci când scrii ajungi într-o stare în care scoți din subconștient foarte multe lucruri și cum să zic eu așa, ajungi să extragi din tine mai multe lucruri decât ai putea extrage doar gândindu-te așa 2 secunde. Da? Nu ajunge să spui că da, eu știu care e problema cu mine, da, eu știu cum să fac asta. Nu știi, pentru că dacă ai fi știut, dacă cu adevărat ai fi știut, făceai deja asta, da? Și dacă ai fi știut cu adevărat din ceea ce vedeți, să zicem așa, acum în cadrul din spatele meu, ăsta de o steluță jumătate de stea, să zic așa, ați fi ajuns extraordinar de simplu și extraordinar de ușor la cele 3-4 stele sau poate chiar mai mult, așa cum vedeți în momentul ăsta în spatele meu, da? Cum? Investim timp, investim răbdare, încercând să te cunoști, să te înțelegi, să vezi despre ce este vorba și cum poți să îmbunătățești anumite lucruri.